prezentă. Probabil atmosfera a fost influențată și de scăderea dobânzilor pentru statele Uniunii Europene în ultimele săptămâni, ceea ce până la urmă este o confirmare că s-a depășit momentul critic. Ceea ce nu înseamnă că situația nu este fragilă. Este o observație, dacă vreți, legată de atmosfera Consiliului. Consiliul a fost dedicat principalei probleme pe care o avem, creșterea economică și crearea de locuri de muncă. De asemenea, un moment important al Consiliului a fost semnarea tratatului privind stabilitatea, coordonarea și guvernanța în cadrul Uniunii Economice și Monetare. În ceea ce privește tratatul, a spune doar că stabilește un nou pas extrem de important în ceea ce privește integrarea politicilor economice. Acest proces se va realiza pe două căi al procesului integrării politicilor economice. Pe de o parte, prin creșterea gradului de armonizare politică la nivelul Uniunii Europene și, poate mai important, creșterea controlului instituțiilor europene în privința coordonării politicilor economice naționale, în special a politicilor fiscal-bugetare. Acestea sunt cei doi piloni și, ca să nu las loc la speculații, este clar că de bunăvoie cele 25 de state semnatare împart controlul național pe buget și fiscalitate cu Comisia Europeană, care își face rolul de jandarm al respectării elementelor tratatului. Până la urmă, prin semnarea tratatului și de către România, ne-am raliat unui efort comun de creștere a nivelului de integrare și aș mai spune un lucru. Euro nu este numai moneda statelor euro, este moneda Uniunii Europene. Iar statele non-euro au încă o derogare până vor îndeplini criteriile. Deci, monedei europene i s-a adăugat și un sistem de susținere care este exact acest sistem de control al performanței fiscal-bugetare a fiecărui stat membru. Tot cu ocazia acestui Consiliu s-au stabilit obiective ale strategiei UE 2020 și s-au făcut analize ale programelor naționale de reformă. Pentru anul 2012, Consiliul European a stabilit că direcțiile de acțiune sunt legate de cele 5 priorități propuse de Comisia Europeană în analiza anuală de creștere, și anume, care sunt cele 5 priorități. Veți putea constata dacă se potrivesc cumva cu cele vehiculate în România. Prima este consolidarea fiscală, a doua este reluarea activității normale de creditare. Dacă la prima n-am făcut niciun comentariu, cred că îl știți, observați, cred, politica Băncii Naționale, care încearcă să stimuleze reluarea creditării prin scăderea dobânzilor. Promovarea creșterii economice și a competitivității, combaterea șomajului și a consecințelor sociale generate de acesta și modernizarea administrației publice.
Toate sunt teme care și la noi sunt în dezbatere, deci suntem în rezonanță cu ideile strategice de la nivelul Uniunii Europene. La acest Consiliu s-a mai remarcat o particularitate. A fost realizat primul exercițiu de examinare a statelor membre sub aspectul echilibrelor macroeconomice. Comisia Europeană a efectuat primul raport în cadrul mecanismului de alertă privind prevenirea și corectarea dezechilibrelor economice în aplicarea Six-Pack-ului. Deci este un regulament din celebrul Six-Pack deja. Trebuie să vă spun cu satisfacție că România nu se numără printre cele 12 state care vor trece deja la etapa a doua. După sistemul de alertă se trece la o a doua etapă în cooperare cu Comisia. În materie fiscală ar fi de semnalat acordul pentru o serie de măsuri orientate către creșterea bazei de impozitare. Sunt măsuri recomandate. România deocamdată nu schimbă sistemul fiscal. Un alt subiect discutat a fost legat de accesul Serbiei, de dobândirea calității de stat candidat al Serbiei, ca urmare a faptului că ieri s-a semnat protocolul între România și Serbia, nu a mai existat nicio opoziție la acordarea acestui statut pentru Serbia. A mai fost discutată problema Schengen și este pentru prima dată când se stabilește un termen la care trebuie luată decizia. Opoziția a fost tot din partea Olandei, care așteaptă raportul din vară și, în schimb, pentru prima dată avem un termen limită stabilit pentru luarea deciziei cu privire la intrarea României și Bulgariei în Schengen. S-a stabilit jaiul din luna septembrie. De asemenea, s-au făcut discuții pe situația din Siria. A existat inclusiv propunerea de a ne retrage toți ambasadele. Nu a fost adoptată. România, spre exemplu, având obiecțiuni la o asemenea propunere, plecând de la realitatea că 11.000 de cetățeni români se află sau s-au aflat în Siria. Noi am început evacuarea pe măsura solicitărilor, în mod deosebit a comunității românești din Homs, dar și din alte regiuni. Avem înțelegeri cu Turcia, cu Libanul, cu Iordania pentru evacuarea cetățenilor români care solicită acest lucru, dar pe de altă parte România a susținut fără rezerve condamnarea severă a regimului de la Damasc pentru crimele care se petrec în Siria și de asemenea am susținut un avertisment foarte clar către cei responsabili de masacrul din Siria că vor trebui să răspundă în fața legii internaționale. Cam asta în câteva cuvinte. Dacă aveți întrebări, vă stau la dispoziție. Televiziunea română, domnule președinte, aseară președintele Consiliului European, Herman Van Rompuy, vorbea despre un set de măsuri prin care să câștigăm încrederea olandezilor, un set de măsuri ce ar urma să un pachet de măsuri ce ar urma să fie de acum, din martie până în septembrie, agreate, implementate. Despre ce este vorba? Nu. Am avut o discuție separată, ceea ce a și dus la stabilirea unui termen în care să se ia decizia, pentru că altfel probabil s-ar fi tergiversat la nesfârșit, până când Olanda ar fi avut un guvern care să nu aibă partide de extremă dreaptă în componența anti-europene.
Dacă s-a întâmplat ceva pozitiv, a fost faptul că s-a stabilit prin hotărârea Consiliului o dată și un moment la care statele membre trebuie să ia decizia. Pentru că până acum a fost tot timpul amânată decizia și de fapt asta am vrut și noi și Bulgaria să obținem garanția că la un moment dat, după cel de-al doilea raport pe care îl așteaptă Olanda, Olanda nu-l va mai cere și pe al treilea, ci în septembrie trebuie să se ia o decizie. Acum rămâne să vedem dacă guvernul olandez se va ține de cuvânt. Cert este că este o hotărâre a Consiliului. Pentru prima dată avem o dată limită până la care trebuie să se pronunțe și Olanda, având în vedere că toate celelalte state sunt de acord cu intrarea României și Bulgariei în Schengen. Domnul președinte Van Rompuy a făcut un set larg de propuneri pentru a se ajunge la stabilirea unei date. Singura condiționare însă care a rămas valabilă din partea olandeză a fost cea legată de următorul raport MCV. Mihaela Gherghișan, RFI, se poate spune oare că îi cereți Olandei să vă dea un cec în alb și că indiferent ce va spune Comisia la raportul din vară și evaluarea după 5 ani de aderare, de la aderare, orice ar spune Comisia în acel raport, Olanda, în baza acordului de aseară, ar trebui să zică da în septembrie? Se poate spune asta sau... Olanda poate să spună ce vrea ea, nu cerem Olandei niciun cec în alb, ce cerem Olandei este să respecte tratatul de aderare. Deocamdată Olanda face un abuz fără limite legat de un stat membru. Nu avem în condițiile de aderare la spațiul Schengen condiția MCV. MCV-ul este un alt mecanism destinat justiției și nu securizării frontierelor. Da. Radio România, Observator European. Domnule președinte, pentru că rămânem la Olanda, aveți informații? Ieri au ieșit anumite declarații că domnul președinte Schulz i-a cerut premierului olandez Mark Rutte să se dezică de site-ul extremiștilor PVV. Președintele Schulz a fost foarte dur și în Consiliu acum legat de Olanda, nu numai public, a avut și declarații publice. Vă pot spune că în Consiliu, profitând de prezența președintelui Schulz, eu am atenționat că este extrem de important ca pe 13 martie, când se va dezbate cazul site-ului unui partid aflat la guvernare în Olanda, Parlamentul European să aibă o rezoluție extrem de severă. Pentru că altfel, ocazionat de măsurile de austeritate abordate de mai toate țările, riscăm să încurajăm avansul partidelor extremiste în guvernele Uniunii Europene și dacă vor mai fi câteva guverne cu partide ca PVV-ul din Olanda, ne întrebăm ce se mai alege din Uniunea Europeană. De aceea am cerut în Consiliu președintelui Parlamentului European să se încerce adoptarea unei rezoluții extrem de severe legată de PVV-ul olandez. Cristina Ianicianu, Realitatea TV. Olanda a avut și alte obiecții în ceea ce privește... Nu, MCV-ul este singura problemă. În condițiile în care, spre exemplu, portul recunoscut ca fiind principala poartă de intrare a drogurilor în Uniunea Europeană este Rotterdam. Nu Constanța și nu Tulcea. Domnule președinte, revin la acele măsuri menționate de președintele Rompuy.
Există informații neoficiale pe surse că ar fi vorba de fapt despre trimiterea unor misiuni de experți olandezi care să supravegheze frontierele, să participe la diverse misiuni la frontieră. Se poate vorbi despre... Noi nu am deschis acest subiect. Probabil domnul președinte Van Rompuy a evocat public o gamă de posibile soluții. Noi nu am făcut o asemenea ofertă, nici noi, nici Bulgaria. Noi susținem un singur lucru, respectarea tratatului de aderare al României. Mr. President, if I may, for Serbian public TV. Yes. Was the protocol signed here in Brussels yesterday the Yes. key for Romania to lift its objections on Serbia's candidate status? And what was the nature of these objections? Could you explain that a little bit? Because there are... Yes, I can give you explanation. Da, da, da. You have translation for Romanian language? Yes. Okay. Domnule președinte, noi doream să știm care ar fi fost obiecțiile României în privința acordării statutului de candidat respectiv. Deci, cred că și presa din România și presa din Serbia și unii politicieni, fie ei în administrație și în România și în Serbia, sau pur și simplu politicieni fără responsabilități directe, au exagerat lucrurile. De fapt, analiza mea pe ce s-a întâmplat. Noi discutăm de mai mulți ani problema minorității românești din Serbia și o discutăm absolut prietenește cu vecinii noștri sârbi. Sigur, în ultima perioadă, având în vedere că românii din Valea Timocului nu sunt recunoscuți ca fiind minoritate, ne-am aplecat mai mult asupra problemei din Valea Timocului. A fost redactat un protocol care în proporție de 90% era negociat, discutat cu între partea română și partea sârbă înainte de micul eveniment care a avut loc. Din păcate, sunt convins că nu intenționați și absolut copleșiți de alte probleme legate de guvernare în Serbia și de problema Kosovo, prietenii sârbi au uitat să vină să finalizăm acordul legat de problema minorităților și noi n-am făcut nimic altceva decât să le amintim. Sigur, fără a le întârzia nici măcar o clipă dobândirea statutului de candidat, care oricum se producea în Consiliul de astăzi. Le-am amintit, au avut bunăvoința să rezolvăm problema. Sigur, principala noastră cerere legată de minoritatea românească din Serbia este legată de dreptul la autoidentificare liberă. Deci nimeni nu-i poate spune cetățeanului sârb din Valea Timocului că el nu este român, el este vlah, ceea ce după unii înseamnă altceva. Orice cetățean din Valea Timocului care vrea să se declare minoritar român în Serbia, să aibă dreptul să o facă, statul să fie obligat să-i recunoască acest drept la autoidentificare. Este, cred eu, cel mai important lucru din protocol și pe care noi l-am discutat de multe ori. Sigur că protocolul nu putea să evite dreptul de a învăța în limba română, dreptul de a utiliza alfabet român și nu chirilic, dreptul de a avea slujbă în serviciu religios în limba maternă, dreptul de a avea acces la mass media în limba maternă, ceea ce dumneavoastră știți foarte bine. Așa cum am arătat, deci nu discutăm de o confruntare, noi înțelegem că a fost
prioritizare care n-a avut în vedere și cele discutate, mai ales cu ocazia vizitei pe care am făcut-o în luna octombrie 2011 la Belgrad. Octombrie a fost, parcă, nu? Octombrie. Deci, în partea a doua a anului trecut la Belgrad, când am discutat cu președintele Tadić, extrem de clare au fost solicitările noastre și tot eu l-am rugat și pe ministrul de externe Jeremici să nu uite că trebuie să rezolvăm această problemă înainte de ratificarea în Parlamentul României a acordului de asociere și înainte de dobândirea statutului de candidat. Așa cum am informat în Consiliu ieri, acest protocol trebuie transformat într-un plan de acțiune care va fi convenit și cu comisarul Füle și cu partea sârbă și care va avea o cadență de implementare convenabilă. Domnule președinte? Da? Se poate, Marius Stian, știrile Pro TV. Vă rog să-mi permiteți să vă pun o întrebare puțin altfel. Puneți-mi și vedem dacă vă răspund eu puțin altfel. Pentru că majoritatea românilor nu știu dacă înțelege perfect cifra 0,5% deficit macro, 3% din PIB. Spuneți-ne, începând de după semnarea tratatului, cu ce se schimbă viața românilor? Cu nimic. Noi, spre exemplu, avem dreptul la un deficit structural de 0,7%, având în vedere că avem un nivel de îndatorare redus, suntem în acel 0,7%, nu tăiem, nu stricăm nimic, lucrurile merg ca și până acum și dependența creșterii nivelului nostru de trai nu este legată neapărat de aceste cifre abstracte, ci de cât muncim, de cum muncim și de câte locuri de muncă creăm. De asta e legată viața românilor. Dacă reușim să creăm locuri de muncă, dacă reușim să creștem productivitatea, deci să muncim mai bine și dacă reușim să atragem investiții, ori particulare, ori banii europeni. De asta depinde viața noastră. Și, sigur, pentru viitor, deja suntem în fața unui tratat care nu permite să se mai întâmple ce s-a întâmplat în vechea Uniune Europeană, criza datoriilor suverane. Ca urmare a unui trai pe datorie. Asta e. Ceva suplimentar, dacă îmi permiteți, din imaginile care au rulat, a părut că ați semnat cu 2 februarie? Ai semnătura mea, frate, ce atâta problemă? Nu contestă nimeni la Uniunea Europeană. Dar e frumos, 2012, nu? Sunt foarte mulți de 2 în semnătură. Virgil Bestea, consultant media. Vreau să vă întreb, domnule președinte, în noiembrie ați spus că în 2015 este termenul la care România ar dori să adere la moneda euro. Ați făcut niște reforme foarte performante. În România, într-adevăr, salariile sunt relativ mici în raport cu ceea ce oamenii prestează, dar în afară nu se vede, cum să spun, îndeajuns capacitatea poporului român și vreau să vă întreb, în 2002 vreau să vă spun, a scăzut de la 8,5, am avut atunci dobânda, deci cuponul pentru obligațiuni, în 2010, în martie, a ajuns deja la 5%. Ați făcut în Statele Unite o acțiune cu 6,5%. Vreau să vă întreb, aveți de gând... 2 emisiuni consecutive. Exact. Vreau să vă întreb, veniți cumva și în Europa, la Frankfurt, și chestia cu moneda euro? Sau încă nu avem destul curaj? Vom veni în Europa când condițiile de creditare în Europa vor fi mai bune decât cele din America. Deocamdată este o deschidere mai mare pentru România în Statele Unite. Dacă v-ați uitat, prima emisiune în care am luat 1,5 miliarde de dolari a fost supra-subscrisă, noi vrând să luăm 1 miliard, a fost 7,2 miliarde, deci de 7 ori aproape și
până la urmă am luat 1,5 miliarde, acum am vrut să luăm între 500.000 și 1 miliard și au fost 3,4 miliarde subscriere pentru bondurile românești și scădere de dobândă. Funcție de unde ne va fi mai ieftin, de acolo vom împrumuta. Ce este însă foarte important și de ce vom mai face emisiuni de bonduri românești, este că politica noastră acum este să schimbăm structura datoriei publice. Observați că au fost emisiuni cu scadență la 10 ani, înlocuind emisiuni cu scadență la 6 luni, la 9 luni sau la 12 luni. Deci încercăm să schimbăm structura datoriei, pentru că presiunea unei datorii mici a statului român, dar pe termen foarte scurt, este aproape echivalent unei datorii mari. Și atunci preferăm să avem această politică de schimbare a structurii datoriei, chiar dacă poate peste 3 ani o să ne pară rău că am luat credite cu dobândă de 6,45. Dar presiunea unei datorii mari pe termen scurt este una care am ajuns la concluzia că trebuie evitată. Nu eu, ci specialiștii. Și încă o scurtă întrebare. Mi-ați împărtăși optimismul că în acest an am putea să ajungem la o rată de 5%? N-aș face astfel de pronosticuri nestudiate. Trebuie să mai discut. Ca să... Și apropo studiu, vreau să vă spun încă, de exemplu, domnul Josef Ackermann, președintele Deutsche Bank, domnul Jean-Claude Trichet, au avut aceeași teorie de a concentra puterea politică către Uniunea Europeană, către Bruxelles, așa cum ați avut și dumneavoastră și sunteți, mi se pare, printre primii șefi de state care au avut această teorie și care, iată, este reconfirmată de către mari specialiști financiari. Da, în România nu dacă există... vreți un comentariu personal, încă este prea puțin, dar atât s-a putut face acum din punct de vedere politic. Și o să vă aduc un argument. Când s-au stabilit în 92 criteriile de la Maastricht, nu s-au putut stabili și pârghii de control la îndeplinirea acestor criterii, pentru că atât s-a putut politic la acea dată. Dacă vă uitați pe acest tratat, în afară de faptul că vine Comisia ca să controleze îndeplinirea criteriilor, practic vorbim în linii mari de respectarea criteriilor de la Maastricht. Dar acum s-a copt suficient, Uniunea s-a maturizat suficient ca să poată introduce și pârghiile de punere în aplicare și de respectare și sancțiunile care să stimuleze respectarea acestor criterii. Sigur că pentru o Europa unită încă nu e suficient. Dar probabil peste câțiva ani maturizarea Uniunii va fi suficientă pentru a se merge mai departe, spre exemplu la unificarea sistemului de taxe, unificarea sistemelor de pensii, unificarea sistemelor de salarizare, probabil. Până la urmă suntem obligați să încercăm să vedem mai departe și eu cred că se va întâmpla peste vreo 10 ani. Este o viziune federalistă, dacă îmi permiteți. Dar cred într-o Europă federalizată. Ca singură soluție să fim la pupitru de comandă a procesului de globalizare. Altfel ni se va întâmpla ce ni se întâmplă acum. Culegem efectele globalizării și reacționăm la ele. Dacă vrem să fim pe puntea de comandă, ne trebuie mai multă integrare decât am stabilit chiar acum cu acest tratat. Și ultima întrebare, domnul președinte. La nivelul președinției ați stabilit deja o comisie prezidențială care să se ocupe de premizele integrării în zona euro? Pentru că acum o lună am vorbit cu domnul Otmar Issing și am spus în România există un președinte foarte curajos care vrea să intrăm în zona euro.
a surâs puțin și mi-a spus, măi, sincer să fiu, nu pot să spun direct, dar măsurile pe care le luați pentru a preconiza să ajungeți în zona euro sunt foarte bune, pentru că prin acest lucru vă crește competitivitatea. Ce răspundeți dumneavoastră? Nu-i treaba președinției să facă o comisie la nivelul președinției, pentru că sunt procese executive, nu sunt procese de a crea politici sau... Sunt procese executive. Cert este că, și aici transmit un mesaj în primul rând pentru acasă, noi considerăm un succes faptul că România este parte la acest tratat, având în vedere că am fost printre cei care au reacționat cel mai aspru, aș spune, la momentul la care a apărut tratatul în forma lui inițială și viza strict statele zonei euro. Iar obiectivul nostru a fost să fim parte a acestui tratat pentru simplu motiv că ne este ușor să ne încadrăm în exigențele lui, iar stând în tratat, integrarea în zona euro va fi mult mai ușoară. Vom fi în mod cert pregătiți. Acasă, cei de acasă, politicienii, economiștii, n-au decât să facă ce vor cu acest tratat. Eu susțin că trebuie ratificat foarte rapid. Dacă politicienii vor vrea să facă dintr-o chestiune aș spune vitală pentru evoluția României în viitor, un subiect de dezbatere fără formă și fără fond, dacă tot soiul de economiști obișnuiți să-și dea cu părerea, dar ei de fapt sunt mai degrabă contabili decât analiști de sisteme economice, vor continua să nege acest tratat, eu o să am conștiința împăcată că mi-am făcut datoria și am creat condițiile pentru România. Mai departe este treaba Parlamentului și a opiniei publice din România. Da, ce face cu acest treaba tratat? Noastră, pentru că în exterior văd în fiecare apariție editorială, da, există probleme, există între opoziție și guvern. În toate țările există așteaptă cum să vină asupra noastră. Haideți să... Vă mulțumesc mult! Așa. Sunteți mulți cei care mergeți sau sunteți mai degrabă de aici? Stai. Ia știu. Așa. Chiar dacă e doi. Încep de la stânga spre dreapta. Așa. Aici niciunul nu sunteți fată. Doamnă. Doamnă. E primul pe Belgia, nu sunt. Nu sunt? Trebuie să facem Garoace? Ba da, am văzut la doamna Ashton avea pe mână. S-au fi primit de la noi din zonă. Stai. Ajută-mă. Așa. Plăcere. Camelia, ți-ți dau un avion dacă nu mai rămân. Cu plăcere. Și să aveți o primăvară frumoasă. Hai că am ajuns și la personalul nostru. Așa.